Chiar o fi fost Bender? Avea privirea aia în ochi. Sigur el era. E prea rapid ca să-l urmăresc. Dar îl pot face să vină la mine. Îmi trebuie ceva de dinainte, iar locul ăsta e plin de amintiri. Mai bine așa prinde lumina, nu de alta. Dar nu văd nimic. Ultima coborâre e la fel cum eu amintesc. Doar că fără oameni. Sau lumini. Sau vreun fel de bucurie. Așa face Sevica. Mereu strică lucruri, dar nu le repară niciodată. Floare la ureche. Adora să asculte muzică la cutia aia veche. Să danseze pe aceeași melodie. Dacă aș putea să o pun acum. Wow! Vai și Sevica te-au aranjat bine, văd. Aoleu, axul ăla pare cam pe ducă. Foloseam unele la fel pentru vechile mele invenții. Cred că au rămas în pivniță. Parcă țineau o cheie la bar. Tu vii cu mine, mersi, și numai bine. Înapoi în pivniță. La fel ca pe vremuri. Nu mi-e frică. Nu-i nimic altceva acolo în afară de fantome. Vechii mei prieteni sunt acolo unde i-am lăsat. Sigur unul din ei are ce-mi trebuie. Domnule Maimuțescu, îmi pare rău să te anunț că ai axul care îmi trebuie. Sper că nu o să explodez dacă le iau cu mine. Jinx 1. Domnul Maimuțescu 0. Cred că am tot ce-mi trebuie ca să repar cutia muzicală. E rar. Cred că am uitat ceva. Ți-au zăpăcit manivelele. Noroc că știu de unde să fac rost de altele. Scuze, prietene, am mai multă nevoie de asta decât ai tu. Vai și Sevica au inventat un joc nou. Biliard la pătrat. E la fel ca biliardul normal, doar că tabla e împărțită în două. Așa, Jinx. Acum e timpul să reparăm vechitura asta. Și
Îl lipsește discul. Era cântecul nostru preferat. Cântecul meu preferat. Cred că a luat Silco discul. L-a fi pus la păstrare. Tipii ăștia erau niște dubioși. Se purtau de parcă barul ar fi fost al lor. Dar toată lumea știa că Silco îi avea la degetul mic. Totul s-a schimbat acum. Îi dai unei fete un braz nou și tot degeaba. Ce bine ar fi dacă aș putea să-l arunc în aer fără să distrug discul. Presupun că trebuie să aleg opțiunea plictisitoare. Știu locul ăsta. Am fost acolo împreună. La aceeași oră, în fiecare zi. Mi-ai încredințat viața ta, iar eu n-am avut niciodată curajul să întreb de ce. Codurile baronilor chimici pentru toate regiunile din Piltover și din orașul subteran. Nu-mi vine să cred că am propriul fan club. Și nici măcar nu-s membră. Piltovii își permit să jelească. Dar în orașul subteran nu avem luxul ăsta. Sora mea a gazat străzile pe care am crescut și Piltovii ne fac pe noi sălbatici. Lumiflăcările chiar știu să lupte. Baronii chimici știu doar să dea din plisc. Locul ăsta îl recunosc. Acolo a devenit Silco. E timpul să ascultăm o melodie. Sper că o auzi, Vander. E melodia noastră, Vander. Cea pe care am dansat. Eu, tu. Vai. Chiar și după tot ce am făcut. După tot ce am făcut amândouă. Cred că e timpul pentru o reuniune de familie. Sper că nu încerci să mă